Am început. Salutări tuturor, numele meu este Gabi și v-am regăsit la un episod de Minecraft. Da, astăzi vreau să vă spun o chestie foarte proastă. Deci știți că eu am mai postat încă un episod, dar acest episod va fi pe altă mapă, deoarece mapa aceea nu mai mergea, totuși era buguită, mi-a dispărut itemele și prostii de astea. Dar asta nu contează, acum mi-am făcut o altă mapă, deci ăsta va fi practic episodul 1. Să-i dăm drum. Da. Și da, hai să facem aici casa. Dar întâi vreau să pun aici. Aici. Vreau să pun lemn normal. Adică wood ăsta. Așa, lemn de ăsta să nu fie prelucrat. Nu înțelegeți. Atât. Și să mai punem aici. Cuță. Sper să terminăm casa. Deci acesta va fi practic primul episod de Minecraft. Cu toate că eu mai filmat încă două, dar nu mai. Opa, ce-am făcut? 1, 2. Bun, nu mai am lemn. Hai să continuăm să facem acolo. Scuzați-mă dacă nu vreau să vorbesc, dar nu sunt genul de persoană care să vorbească foarte mult în videoclipuri. Deci, cred că este frumoasă casa. Și da, am pus altă versiune, dar nu e versiunea nouă, adică 6, nu, 1.0.0.16, nu, este 1.0.0. Dar asta nu contează. Cred că după aceea vom merge și... Opa, frame. Vom merge și vom explora acea peșteră. Ne vedem dacă ne ajung. Nu cred că o să ne ajungă, dar vedem. Opa. Cred că o să ne ajungă. O să fac cu 2 etaje pentru că probabil o să mă mai joc cu un prieten și... Nu. Da, trebuie 2 etaje. Dacă nu, mai fac... Mai atașez un corp. Da, am făcut 3. Unu, 2, 3, 4. Aoleu. Inițial, prima oară. Zic eu că trebuie mai înaltă. Da, cred că trebuie mai înaltă. Acum o să mergem la tăiat de lemn. Trebuie să nu se însileze. Și
Și uite acum că facem. Sincerează și da, sper să nu vă supărați că nu prea vorbesc. Casa o să facem toată din lemn. Și va fi un fel de etaj asupra. Dar măcar nu va fi acoperit. Acum mai am puțin. Și da, m-am gândit mai bine și nu o să mai fac etaj. Opa, frame. Ok. În același timp vreau să vă mai spun că acum o să încep să postez mult mai des. Am găsit aplicații cu ce să primește oi.
Este cu hai. Bun, un steg de lemn. Și ferestrele. Bă, merge. Ferestrele o să fie făcute din gard. Știți? Sper să nu vă plictisiți. De 11 minute film, bă, ești nebun. Și am dat finish la casă. Am terminat-o. Și acum mergem să luăm lemn, iară. Pentru că vreau să fac torte. Nu scuzați dacă nu-i pol aici. Caul. Adun căul ăsta. Și mă duc să văd dacă este ceva în mină. Și să știți că dacă nu se oprește filmarea de la telefon. Scuzați. Iau acest album și noi ne vedem. Azi. Ne vedem data viitoare. Tot să coleg și acest iron. De fapt, stați. Mai stau un pic. Să văd.